E o greșeală în Scriptura veche. Nu șarpele e cel de m-a îndemnat să rup un măr din inima livezii? Am vrut să am în preajmă un bărbat. Nu mai voiam să-l văd așa cu minte, privind în jos, parcă nu mă vedea. Și pentru asta, îmi aduc aminte, luai păcatul tot asupra mea. Când ne-au gonit din rai, i-am spus, bărbate, azi ne învelim cu cerul înstelat și am văzut crescând aripi la suflet și de atunci la stele a visat. E o greșeală în Scriptura veche, durerea facerii e dar domnesc, prin ea mă simt și doamnă și stăpână a neamului acesta omenesc. Monologul Evei de poeta basarabeancă Ludmila Zobetski. La mulți ani, doamnelor!